Bun venit la Hithorn, satul în care nu există mașini, ci doar canale și bărci. În acest video vă iau cu mine într-o plimbare memorabilă. Vom descoperi poveștile locului, vom aluneca pe apă printre case acoperite cu stuf și vom admira totul de sus, cu o vedere panoramică de la înălțime. Deci să pornim! Călătoria noastră cu vanul începe de acasă, din Belgia. Facem o oprire la Castel de Har, despre care vă voi vorbi data viitoare, și ne îndreptăm către Hithorn, locul despre care vom vorbi astăzi. În acest sat locuiesc mai puțin de 3000 de oameni, în schimb este plin de turiști. Locul este împânzit de canale și de peste 170 de poduri pietonale. Aici nu există străzi, sunt doar alei înguste pentru biciclete și pietoni și apă, multă apă. Zici că e autostradă de bărci. Am vrut să fie. Poate să-i digă pe ea? Da, chiar, împinge pe ea. Ce? Toate divele. Toate videle. Cum videle? A, uite încă o barcă. Mai multe, Așa da. era un băiat, era mai mare. Da. Mai puțin. Da, și rușinos. Locul e foarte frumos. Casele par desenate dintr-o carte de povești, cu acoperișuri cu stuf, grădini perfecte și flori peste tot. E început de mai și vremea nu prea ține cu noi. E înnorat și stă să plouă. Ne refugiem de ploaie și mergem să vedem cum arăta viața în Hithorn acum 100 de ani. Aici, în muzeu, este păstrată o lume uitată, o fermă tradițională, exact cum era ea în secolul XIX. Satul a fost fondat în secolul XIII de niște căutători de turbă, imigranți veniți de undeva din sud, din zona mediteraneană. Ei au săpat în pământ, iar săpăturile lor s-au umplut cu apă și așa au apărut canalele. Numele satului vine de la Hithorns, adică coarne de capră, pentru că primele descoperiri arheologice au fost coarne de capră, capre moarte în urma inundațiilor. Aici în muzeu vei vedea cum trăiau localnicii, cum munceau, cum arătau camerele, uneltele, mobilierul și chiar barca cu care mergeau la școală sau la nuntă. Uite, dacă asculți, și auzi cum cântă. Ia uite. Scapă în apă sau în răpățin? Se vede bucuria pe chipurile lor. Da, mai multe bonete de astea. Dar nu era partea asta de jos, eu zic. Ba da, era, dar nu erau atâtea lucruri expuse. Eu vreau să văd și filmul. Noi stăm și vedem și filmul. Uite cum a evoluat, vezi? De-a lungul anilor. Cred că așa e normal că avea și filmul ăsta. Și după aia, săracă, iubește. Turul muzeului îți va povesti despre tăietorii de stuf, despre meșteșugurile de altă dată și despre cum se trăia acum 100 de ani, fără electricitate, doar din pescuit și din extracția de turbă de pe fundul lacului. Hai, Gabi, că tu ești actor în filmul meu. Da, la maneta mea. Budigăi, iată. Bun, mulțumim. Ăla de acolo dormea. O să mai vedeți și sus și aici.
Dar putem ieși în găină. lăptărie. Muzeul include o fermă tradițională păstrată exact așa cum era ea, cu mobilierul de atunci și cu diverse obiecte de uz casnic. Ați observat paturile? Le-ați văzut în șifonier? Asta e soluția pe care au găsit-o localnicii acelor vremuri pentru a se încălzi un pic mai mult în timpul nopții. Hai să vedem și aici și după aia. Uite cum dorm Uite de tot. în dulapuri, ai văzut cum dorm? Stăm și noi. Ca lumea în fund la Budă. N-aveai tu așa ceva la țară, ce vorbești. Geschikt om te worden gegeten, maar als zodanig in Nederland nog tamelijk onbekend. Hithorn este un magnet pentru turiști, mai ales vara. Dar ce poți face aici? Evident, plimbări cu barca. Sau să-ți închiriezi o bicicletă și să explorezi zona rurală olandeză. Să te oprești la o cafenea locală și să mănânci o clătită olandeză. Sau să vizitezi muzee locale. Că da, există muzee chiar și aici, nu doar despre istoria satului, dar și despre artă. Odată ajunși aici, nu puteam rata o plimbare cu barca. En speciaal voor de uitvaart van vandaag voor Johnny Boer heeft het hele dorp eigenlijk over een vlag opgehangen. Half aan een puntenstok als eerbetoon voor Johnny Boer, omdat hij hier geboren is. Poate că te întrebi cum e să trăiești fără mașini. Ei bine, livrările se fac cu barca. Gunoiul, colectat tot pe apă. Ambulanța, există una specială, o barcă ambulanță. Și nu au Uber, au water taxi. Uite și pe rața. Și viața aici e mult mai lentă și mult mai calmă. Am mai văzut ea bărci. Exact. Și turiști. Apoi băiatul ăsta a zis că ei cu bărcile plimbă peste 1 milion de turiști în fiecare an. Îți dai seama tu ce industrie. Dai seama. Când am fost noi acum 6 ani, cred că era poate jumătate din traficul de acum. Voi în ce perioadă ați venit? Era tot în aprilie, fusesem în Duminica Florilor Da. Și era Paștele lor aici. și era Paște la catolici, da. Jullie zien hier aan de linkerkant het Poldermaat, dus het oude huis van Maat. En deze is overkocht door de Pieterscommissie, die hebben er een museum van gemaakt. In het voorhuis hebben ze een woning nagebouwd zoals vroeger leefde. En in het achterhuis is geschiedenis Pieter nagemaakt, met een aantal werkstukken uit de turf. Rondom het hele gebouw liggen ook een aantal houten boten die vroeger in deze regio gebruikt werden. Dit is een museum en dit museum is een old house. Dus het old house of Maat. And she living here first with 7 people. We have in this place 2 churches, one for the Mary and one for the Dying. For the Mary is here on the left side. We hebben hier in het dorp 2 kerken. De ene is om te rouwen en de andere is om te trouwen. Ha, plouă din ce în ce mai tare. Te vezi, are stăvilar aici. Și-a închis. E colmatat canalul. Am întrebat ghidul cât costă o casă aici și ne-a zis că nicio proprietate nu se vinde sub 1 milion de euro.
Ce felice. Numai în Madeira am văzut mai mari decât aici. Frumos. Uite, tati e acasă, zici că nu. Da, Și care? ai văzut? Ziceam că nu-i locuită. Da, vezi, fiecare casă cu stea de ăsta. Au avut magazia în spate care era mai mare decât casa și apoi l-au unit una cealaltă. Da, uite și asta la fel. În coajă, vezi? Da. Uite, acolo e un hotel ceva. Pensiune. Da, casă de vacanță și vând înghețată, burger. Aici sunt căsuțele de vacanță, vezi? Da, asta zic, uite, căsuțe de vacanță. Sie maken dit special for ice skating. Er komen more and more tourists to the Spillis and now to the restaurant. Hier aan de linkerkant zie je de Smitspaviljoen. De Smitspaviljoen is vroeger speciaal gebouwd voor het schaatsen. Maar er kwamen steeds meer en meer toeristen naar het dorp toe. En toen hebben ze er eigenlijk een restaurant van gemaakt. Când se patinează. Iarna îngheață lacul și vin să patineze. Nu vreau. Iar lacul a fost construit prin extracție de turbă în sute de ani. O astfel de plimbare cu barca durează aproximativ o oră. Traversăm lacul și revenim pe canale, unde este destul de mare aglomerație. Am un sfat pentru voi. Nu vă închiriați barcă dacă nu aveți simțul direcției. Serios, vă veți învârti 20 de minute pe loc și nu veți vedea mare lucru. Pentru acest motiv, noi am ales un traseu ghidat. Veel aluminiumboten, puur dat ze makkelijk in onderhoud zijn. Eerder waren ze allemaal van hout. Je werd hier of boer of je werd hier puntenbouwer. We hadden vroeger 70 puntenbouwers in het dorp. Tegenwoordig nog maar 2. Eentje van die aan de rechterkant, dat is de puntenbouwer Schreur. En dat is het bedrijf van vader op zoon. Daar maken ze 11 generaties houten punten. En dit gebeurt allemaal uit het hout. Now we're driving in aluminium boats. It's easier to cleaning, but first we're driving in bush boats. She make it here 11 generation van vader to son here on the right side, the wood boats. Dit is puntenbouwerskeur and this is the special wood boat in this place. Barca cu care ne-am plimbat noi am luat-o din fața cafenelei Grand Café Fanfară și ne-a costat 12,5 euro de persoană. Veniți la unde am mâncat, știi? Ca fapt divers, satul Hithorn era total necunoscut lumii până în anii 50, când a fost filmat aici filmul Fanfară. Când ne-am plimbat noi cu barca, a trecut de ora prânzului, iar satul s-a umplut de turiști. Tocmai de aceea vă spun, veniți cât mai devreme de dimineață. În mijlocul zilei este aglomerație mare, mai ales vara. Hithorn nu este doar un loc de bifat pe hartă. Este o lecție de simplitate, echilibru și liniște. Iar liniștea este într-adevăr deranjată oarecum de turiști.
Este și despre o comunitate care poate trăi frumos, fără zgomot și fără grabă modernă. Poate că nici nu e nevoie de mașini sau de mall-uri pentru a trăi bine, nu-i așa? Probabil că tot ce-ți trebuie este o barcă, un pod de lemn și o grădină de flori. Sper că ți-a plăcut călătoria prin Hithorn. Ai fost deja aici? Sau ai întrebări despre cum ajungi, ce să vizitezi, ce să nu ratezi? Scrie-mi în comentarii, îți răspund cu drag. Și dacă vrei să descoperi și alte locuri interesante sau mai puțin cunoscute, nu uita să ne dai un like, să te abonezi și să apeși pe clopoțel. Urmează destinații care chiar merită vizitate. Mersi!